Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi o să facem biluțe în ciocolată albă și ciocolată neagră cu biscuiți. Da? Astăzi am aici biscuiți simpli. Salut! Și blender. Așa că blenderul o să băgăm aici în biluțe. Stați așa să vă întorc și pe voi să vedeți. Salut! Bine. Bun, o să iau astea de aici, că mă încurcă. Că nu știu ce caut. Bine, așa. Gata, haideți să începem. Aici este băgat și ring light-ul. Bine, haideți să... Asta dăm ciocolată albă. Nu, ciocolată albă o să o copiem și ne trebuie și un copil. Biscuiți mulți. Stați puțin. Gata. Nu, Ada, nu mai întreba, că știu deja. Nu întreba, închide ușa. Am aici biscuiți. Așa că cred că o să facem piture, pentru că nu cred că în cabina asta. Nu știu de ce. Dar, Ada, închide ușa, te rog. Să punem așa. Bine. Așa. Băgăm asta. Nu băgăm în priză, că se... Eu sper să-mi încap toate astea aici. Toate ăștia aici, dar nu cred că să-mi încapă. Da, stați! Că se rup. Nu-i rup. Sara și bucătăria. Păi cum pe toți. Poți să pui și una? Poți să mănânci una dacă vrei. Eu vreau să pun. O să pun și eu. Îi rupem așa, pentru că la mine nu e încap, că e prea mic ăsta. Dacă aveți altul mai mare... Hai că nu cred că o să ne încapă, o să facem două ture, dar nu e problemă. Atâtea. Nu, dar punem pe toți, Ada. Îi pui pe toți? Ciocolată... Mai face. Acum am face cu ciocolata albă și neagră. Ada, faci puțin. Uitați câți mai am de pus, da? Da. O să-i pun într-un castron. Da, Tot ce o să fac praf o să pun aici. ok, haideți să începem. Nu fixat. Bag în primul. Ada s-a speriat. Ada, vină tu înapoi! Păi, nu e gata. Mai avem. Puneți mâinile la urechi. Cred că e gata. Nu mai trebuie. Sau mai punem biscuit aici. O să revin după aia, că se aude prea urât. Gata, am mărunțit o parte. Uitați, am făcut praf. Praf o să-l punem aici. Nu, mi-a căzut asta firat. Ia să văd. Mai trebuie sau nu mai trebuie. Ia să văd. Ia să văd. Oh my God. Avem praf de biscuiți. Acum mai băgăm, că de ce nu? Păi le-ai făcut tu așa, vreau să încerc. De stați că nu prea vedeți voi bine și nu-mi place cum vedeți. Să pun așa. Așa, cred că e cel mai bine așa. Bun. Și băgăm acolo. Bine, mai trebuie astea, oleacă. Mai faci? Tu mai Cât de faci? ajuns. Da, dar punem pe toți, Ada. Pentru că noi suntem 4 în familie și facem pentru toți. Bine, să trebuie să stea ceva la frigider, așa că acest vlog... Eu îi dau de la mine, ăla-i a meu de la praf. Da, dar nu, că ăsta vor veni făcute biluțe. De piluțe? Da, Da. Și după aia Da. facem pe toți familie. facem pentru toată Eu mă duc familia. acolo că nu mi sete. Uite și bea apă. Eu beau mult apă. Eu cred că e bine așa, sau nu știu, revin. Da, bine, gata. Acum am întrebat pe mama dacă e bine, că e prima dată când fac biluțe. Am făcut mama a mai făcut și... Să-mi
Gata, am mărunțit. Ăsta e praf. Nu să vedem. Mai facem una? Da, dar trebuie să punem pe toți. Mai avem atâția și am făcut atâta. Dar nu! Și una? Da, ia. Sunt buni? Intrata. Păi sunt tare, da. Dar vă anunț de pe acum că untul trebuie topit, la fel și ciocolata, dacă aveți ciocolată deja topită, albă sau, mă rog, o folosiți de care vreți, noi nu am găsit. Așa că topim. Și untul eu l-am scos să-l las puțin la dezghețat, puțin la topit, pentru că trebuie să fie, să nu stau prea mult să. Apoi o să vină și mama că are treabă acum. Mama are treabă acum, el face ceva. Și acum o să mai pun niște biscuiței și cred că... Deci rețeta asta e foarte bună, pentru că am mai făcut o dată. Cred că ajunge, să mai pun doi. Bă, nu le punem pe toți. Dar îi punem pe toți, da. Stai să închid asta, să nu ne scădezi pe aici, cam așa. Așa că revin după că se aude prea urât și pe telefon nici nu vreau să știu cum se aude. Gata. Nu mai vrei pune acolo? Eu nu mai fac. Mamă, le-am făcut praf. Nu mai Asta o să fie putut, da. Da, nu mai vreau. Încă la gunoi, da. Bine, o să mai scot un castron. Ăștia mai avem atâtea biscuiți. Așa că acum o să-i pun pe toți. Tată, știi să facem mâncare? Depinde în ce fel. Așa că o să vină și mama imediat și o să ne mai ajute ea pe aici. Pentru că mama termină de pungere, mama termină. Și eu am început. Uite, ajutor! Mama, filmam. Wow, ce drăguț! Bună ziua. Filmați! Dar ce ai făcut aici? Spălat vasele. Acum stați așa că o să se audă iarăși. Acum o să punem apă într-o oală și o să avem nevoie să topim ciocolata în castron de tablă. Am zis bine. Castron de tabără. Tablă. Da. Ai oprit filmarea, nu? Ajunge, mama? Ai oprit filmarea, nu? Nu. Ajunge? Da, ajunge. Pune pe aragaz. Pune pe aragaz. Nu, stai. Am umplut o oală cu apă și acum mă duc în castronul. Și ciocolata, deschid ciocolata? Nu, acum. Nu deschid ciocolata, lăsăm la clocotit apa. După aia punem și castronul. Și după aia... Scoatem untul și punem într-un castron de la ceramic. Acum punem untul într-un castron de... Ce? De ăsta? Într-un de ăsta. M-am pus pe masă. Tot? Și cum mă dau jos? Nu, mai. Tot, normal cu tot. Punem untul. Stați așa să vedeți ce fac aici. Stai de scaunul, stai jos. Stai bine așa. Acum o să punem... Am pus untul aici. Și acum îl punem la topit. După ce topim untul, o să punem untul topit în praful de biscuiți. Și cred că după aia o să punem și zahăr. Nu punem zahăr, că biscuiții sunt foarte dulci. Și vedeți după aia ce se întâmplă cu aceste ciocolate. Acum o să desfacem ciocolata. Eu desfac asta albă. Mine poftă, eu îți iau o bucățică mică. O pun aici, mama? Ați făcut-o. Bă, dar nu fii scroafă. Am pus-o aici. Am o bucățică. Și pe
A luat și ea, da? Am pus-o aici. Și pe asta neagră, Te puneai? după mama prima dată o pune pe asta albă, mama acolo topește un tâna cu fierbinte, a pus ciocolata în castron. Asta neagră o să o topim după ce o topim pe asta albă. Eu n-am mâncat niciodată ciocolată. Cum n-am mâncat niciodată ciocolata? E ciocolată de cake. Da, ciocolată. Așa de călătorile mele. De ciocolată. S-a rupt aia. Asta e foarte bună. Acum, Scoate-mă din cadru. dar ești tu din cadru. Am... Hello! Bună ziua! Dar nu! Gata, nu mai iau. Treabă! Acum, Le din ciocolata asta. haideți să vă arăt ceva. Acum, a, da! Casandra o așteaptă pe Carmen. Și amele fac vlog, își fac biscuiți cu ciocolată. Acum, acolo, am pus o oală cu apă fierbinte și am pus într-un castron. Da, păi nu știu, apropo, și luat și sandalii cu foc. Și lăsăm untul la Și-a topit. luat și pantofii pe ăla. Și după aia punem ciocio. A, da, gata, mai mânca. Gata. Nu mai ce sară la vlog. Scuze. O să punem într-un castron mai mare pentru că... Ciocolată. Nu mai mânca, fată! Așa, mama! Fanei. Acolo apa cred că clocotește, așa că revenim când punem ciocolata. Acum, mama... Ai băgat apa aici sau e untul? Nu, e untul. Acum am rupt ciocolata, bucățele și o punem în oală. Punem castronul în oală. Asta pui ciocolată. După aia punem și Gata, deja, praf. ciocolata asta. Iată, în castron, spălăm Da, mai castronul băgat și... apa aici, dar ce ești țăranul? Așa. Așa că revenim. Acum așa arată untul la noi, așa. Îl mai amestecăm puțin untul. Este frișcă. Așa și că punem untul în amestecul nostru de biscuit. Mă duc să verific apa. Nu colocotește, dar a făcut piruțe. Bun. O să ne ajute și mama pentru că eu nu prea pot să... Nu prea mă descurc eu paraganjul. Mama, Unde e ciocolată? acum o să vă arăt cum mama, bucătăreasa noastră, o să pună în castron. Da, nu-ți cam mulți biscuiți? Nu. Vrei să-mi dau un castron mai mare? Nu, dăm un castronel mai mic, să mai luăm niște biscuiți de acolo și mai punem... Da, ca să mai mâncăm. Mama, dar a luat prea mult. Nu, mama, după aia mai punem dacă Da, mai mama, dar o să trebuie. fie biluțe mai mari. Mai Mama, gastul. a, da, dă-te leacă din cadru. Și mama pune așa ca să vadă toată... A, da, te rog să-ți dai tocurile jos, să-i duci la ușă. Azi așa poți să duci are tocuri. Mama, acum amestecă, vezi că nu e Nu mai am tocuri. Îl pun după aia. Mama, acum amestecă, facem miroatul. Mama a pus aici ciocolata la topit, să se topiască. Da, ciocolată și ciocolată neagră. Ciocolată neagră. Mască. Ți-am zis, erau prea mulți biscuiți. Da? Dă-mi un pic de lapte din frigider. Stai că nu vede ciocolată. Acum punem și puțin lapte în amestec. Este una. Lăpic. Ce e asta? Da, ai pus prea puțin unt. Nu. Ah, ba nu, că... Dar vezi că nu e face. Hai să mai punem... Punem lapte acum. Nu știu cât, puneți cât Gata. vreți voi. Puneți cât vreți voi, depinde cât de... Lasă-mă să mestec bine, trebuie mestec așa cu bine. Ok, avem toate ingredientele. Asta acum l-a spălat, mama a pus totul. Mama! Dă-mi coace la mama. Poftim. A, da, pătărește-te. Lasă-o cu n-are nimic dacă nu-i biscuiți. Vedeți cum face? Ia să vedem ciocolata albă. Mama, ciocolata albă e foarte interesant. Vedeți, ciocolată neagră a rămas aici. Săraca de ea nu mai are iubită. O să se topească și a mie.
Ca să jos tu pe asta. Da, dar cum cred că n-ajunge? Păi da, că ți-am zis că trebuia să iei din aia solidă. Da. Facem câte avem, după aia mai Da. facem alte. Da. Dar mama, dar vezi că trebuie să fie aluat. Nu așa. Noi ne-am apucat de făcut biluțe. Bun, noi acum am făcut o biluță. Acum o să mai facem biluțe acum. Mai facem un birou. Pot să fac și eu? Da. Da. Hai că-ți dă mama, uite. Dacă să vezi. Deci că facem biluțe de alea cu cocos. Să facem o dată. Să mai apară și pe YouTube. Nu prea mi ies. Mie mi-a ieșit. Biluță. Mi iese acum. Nu le fac mici. Nu știu de ce. Că eu vreau să fac și eu mici. Gata. Cam așa arată, am făcut biluțe. Ia uite biluța. Biluța e crocodică. E mică. Mai vreau să fac. Acum îți dau. Uliu. Asta e nimic, ia de aici. E de... Mama le face mari, eu le fac mici. Coada. Că revenim după ce terminăm. Noi am terminat de făcut biluțele. Uitați cum arată. Da. Eu zic că arată ca niște perișoare. O să arată de... Credem. Îmi place că posează. Dă-te un pic să Mai aici ne vedem. Că se vede destul de bine, da, așa. Nu se focusează. Și sunt foarte bune pentru că am gustat cu mama și coada. Ciocolata albă și ciocolata neagră le-am amestecat pentru că aia albă nu era prea solidă și s-a topit. Și a mai rămas, cred că ne-am ajutat pentru 3 biluțe. Dar nu contează, așa că revenim cu partea a doua, că trebuie să le punem la frigider.